Ce? Veniți să facem o poză. Nu, vă filmez. Hai la lady, mă. Filmează-vă. Haide. Hai, filmează. Bă! Tobi! Dă să filmeze acum. Dă să filmeze, dă-mi. Filmeze, ține ușa, că filmeze, ține ușa, ține ușa! Hai, frate. Ține ușa! Bă, gata, gata, nu vă mai prostesc. Vă rog frumos, gata. Bă, veniți repede că l-am închis pe acolo. Veniți, bă, încoa. De cât timp e acolo? Tobi! Bă, nu ține nimeni ușa, prostule! Nu ține nimeni ușa! Bă, încoa, veniți repede, veniți repede. Bă, a rămas ăsta avocatul meu, ce eu, veniți repede! Cheamă-i repede pe aia, să vezi pe prosta. Veniți, bă, încoa. Veniți, bă, repede încoa. Tobi, vino repede încoa. Vino, mă, încoa. A rămas și avocatul meu. Veniți, mă, repede, a rămas avocat în baie. Veniți, mă, repede, cu ala. Când cheamă faza, mă, a rămas băgat. Stau de ce?